Salutare și bine că ne-am găsit în acest video. Eu sunt Vlad, voi și vreau să vă anunț că în programul de vară, pentru că de-aia m-am apucat vara de gaming, s-ar putea să avem două videouri pe zi. Astăzi ne jucăm Slither, începem o nouă serie. De ce? Pentru că cred că majoritatea v-a săturat de Minecraft. Adică Breaz la Bogaților episodul 1 a avut 12 like-uri și după am început cu 9. Bine, eu sunt mândru că am și 9. Dar totuși acum nu jucăm online pentru că am lag și nu-mi place. O să încerc să fac ceva. Jucăm normal cu calculatoare care mă moară. Și cred că putem să ajungem pe 10 în acest video. Pentru că uitați-vă, are de 6000 ăla. Dar nici 6000 n-are. Vezi cum se moară? Stai mă, calm, că te omori pe tine. Și acum începem cu înconjuratul. Adică începem cu unul mai mare, care e prost. Așa. Și uitați, el își face așa. Eu o să pot să-l fac bulbuc. Uitați cum îl fac. Și acum moare și eu câștig. Deja am 3000, cred că. Nu, am 2000 și ceva. În legătură cu canalul, vreau să vă spun că o să postez și Clash of Clans. O să vă învăț cum să faceți baze, adică să le copiați de la mine, pentru că am niște idei de baze de farm și normale. Doar că, nu cred că o să fie cele mai șmechere baze văzute din lume, dar faine. Eu v-aș recomanda jocul Clash of Clans, Slither, eu și mai multe jocuri pe care le filmez și le joc. Adică o să încep să joc Splash, Stack și s-ar putea și alte jocuri. Dar în principiu Minecraft. O să joc și Subway Surfers dacă vreți. Adică am foarte multe idei, doar că practica mai puțină, pentru că Minecraft mi se pare destul de ușor de filmat, editat. Hai să fim serioși, nu cred că am editat 2 clipuri. În afară de thumbnail, eu nu prea editez la episoade. Am fost și la Breaz la Bogaților 2, când am fost singurul care a postat. N-am editat deloc, chiar dacă mi s-a întâmplat să mi intre pe o prostie, adică n-am avut treabă. Ce se putea întâmpla? Îmi dădeați like pentru ce? Când mi-a ieșit din Minecraft? Nu mi s-ar părut corect. Dar alegerea voastră. În fine. Aș dori să dați subscribe, să ajungem la cât mai mulți subscriberi și o să postez și alte jocuri. Acum am de-abia 8 GB la telefon, 8 GB memorie internă, așa că nu o să am jocuri foarte mari. Dar o să încerc să postez cât mai multe chestii și o să-mi iau la anul telefon dacă reușesc să strâng bani. Acum eu pe moment am un G5, care nu este cel mai bun telefon din lume. Nu poți să faci foarte multe chestii cu el, dar consider că este destul de potrivit. Am 8 GB. O să îi dau și un reset din fabrică, adică totuși. Uitați, am 10.000, sunt pe locul fucking 1, 2. Sunt pe locul 2 cu 10.000. Și m-aș ofti ca să mă omoară un căcat mic. Da, și ăla de pe întâi are 16.000. Deci, uite așa poți să faci. Să înconjur cât mai mulți odată. Atâta că eu i-am prins un pic cam prost. Pentru că sunt și mari unii. Și eu nici nu i-am luat. Gianni, nu te crezi. Acum o să bag un pic de sprint. Ca să mai terminăm cu ăștia. Da. Nu sunt foarte bun la joc, doar că câteodată chiar am noroc mare și prind mâncare multă. Cum ar fi acum. Ce să mor.
Iar unii se întreabă cum fac thumbnail-urile. Păi eu, făcând de pe telefon, automat, fac totul de pe telefon. Tot. Hai că ajungem pe... Dacă mai facem 2000, ajungem pe 1. Automat eu fac totul de pe telefon, inclusiv thumbnail-urile, care sunt făcute de pe PixArt. O aplicație faină. Aproape ca Photoshop de pe calc. Bine, nu chiar, dar mai să aproape, am aproximat. Hai mă că te întreg. Dacă l-aș găsi pe la mare, ce m-aș bucura, cred că l-aș întortochea. Ua, bă, voi ați văzut? Doamne, deci... Bă, voi ați văzut cum i-am intrat la meclă? Și dacă așa facem, op, și l-am prins. Am 16.024. Hai că nu mai înconjur pe ăștia. Am murit! Cum? Dar cum? Discover meta! Să te ia! Bă, voi ați văzut? Bă! Am murit! În fine. Mai există jocuri. Da. Bă, uite tot ăla e, mă. Și bă, și losei, mă, imediat. Dacă încă... Mă mor un pitic de ăla. Asta cred că e ăla de pe 6. Hai, bă, du-te, bă. Deci nu mă las până. Nu sunt pe întâi. Stai, bă, calm. Da, bă, ăla e mai mare ca mine. Dar știi tot el înconjoară. De asta e prost, deci nu te încolăci, pentru că o să vină și să se conjoare. Mai ales pe online. Acum că ești pe free, joci cu calculatoare, nu prea ai ce spățești. Bine, pe mine nu m-a înconjurat niciodată nimeni. Și când am jucat online. Că am mai vrut să postez un episod, doar că am jucat cu unul și mi s-a oprit filmarea din cauza spațiului. Am 3000. Opa! Ce faci, prietene? Opa, fac. La Slither eu, de obicei, e un joc la care ar trebui să te ftici că mori. Și mori din cele mai de căca motive. Mâncare. Deci, și vă anunț, aș face o promovare la un joc pentru cei care s-au prost cu nervii. Flappy Bird. Instalați-vă. Luați-vă. Bă, dar... Nu, dar... Eu, dacă vreți să spargeți un telefon și să aveți motiv, luați-vă Flappy Bird. Mi se pare o achiziție foarte bună. Bine, nu costă, doar că e enervant și s-ar putea să spargi telefonul primele 10 secunde în care ai murit. Mai sunt și cazuri de ăștia. Deja am 300, bă, deci vedeți ce ușor eu mor. Și ieri, când am mai încercat să filmez un video, deci făceam 300 în 5 minute. Oricum, video ăsta nu va fi foarte lung. Vă anunț deja. Bă, iar muri. Hai să încercăm și online. Bă, v-am anunțat că am lag. Uitați-vă câta lag, bă. Da. Aici nu pot să mor pe nimeni dacă n-ai un pic de mâncare. Na, uite-l pe... Uite, dică ăsta, nu? Uite, ăla are 1000 de-abia. La ultimul. Și rău. Unul avea 16.000 când era pe 10. Pe 10, deci. Fac. Dar mă cam atât cu acest video. Am fost Vlad, vă spun, sper să dați like, share, subscribe, să strângem cât mai multe like-uri pentru că muncesc să filmez câte 2 sau 3 videouri pe zi. Dar, bye bye.